Găsi-mă. O cruce. Mamă, ce scrie pe ea? Scrie ceva. Victor. Șoavă Victor. Născut 1921, decedat 1990. Wow. Uite ce am găsit în pădure. Bă, hai vă să plecăm de aici. Da chiar, hai să plecăm. Poate mai găsim și altceva. Haide. Aici am văzut nu e șoava, am auzit în sat. Dar nu știu de asta. Cine știe, o să întrebăm. Să întrebăm aici, că n-aveți pe unde să acolo. Bă, da. O fi venit omul la Lemneș, o fi dat o mistreață pe lângă el. O fi dat mistreața în el. Chiar că. Noi râdem, nu râdem, dar nu-i de glumă. Opa! Da, arăt cât intră aici. Dar ce faci mai aici? Facem niște sfabe, să punem o bucată și un coliț acolo. O, facem mâncărica! Să bucăm și noi acolo și noi. Ohoho, frumos! Frumos, frumos! Să mă descurc. Frumos! Așa, cum aș fi de aici. O dă și aia, o dă și coaja după el. Doar unde pui. Ce faci, mai? Ai luat și lemne? Da, lemne, bă, păi poate am găsit acolo unde. Hai să găsim un loc sigur. Uite, băi, ce mai Ai grijă cum le dai drumul că îmi vin pe față. Mamă, câți copaci căzuți. Da. Am așa câteva. Funk. Acum mergem să găsim un loc ferit, fără incidente. Normal. Acum mergem să facem un loc să fie protejat fără incidente. Aoleu. Mamă. Dar noi coborâm pe unde am venit, mă. Nu. Zău, zic. Ba da? Hai mergem acolo. Poate chiar găsim un loc sigur. Că nu vrem să întâmple ceva din cauza noastră. Normal. Mamă, câte pietre sunt aici. Hai grijă la coborâre. Mamă. Bă, dar noi coborăm pe unde a venit, mă. Mamă, ce ne-am păcălit. Dar e mai bine că avem ipotecă. Bă, ce-ar fi dacă am face o căsuță în pădure? Asta, dragilor, o să fie un proiect, dar când o să încălzească. Da. O să facem mișto de tot. O să fie frumoasă căsuța, dar să mai încălzească puțin că e foarte frig. Chiar foarte frig. Nu avem cum să ajungem cu materiale la loc acolo, nu avem. Ne trebuie loc de acces. Și am ajuns la drum, bă. Oh, ce frumos e pe aici. Pe unde o să luăm? Bate de
la canara? Hai să urcăm. O, hai să urcăm. Ai grijă. Mamă, ce frumos e aici. Uite aici facem. Gata, am găsit și locul. Fraților. Ia uitați. Aici a mai fost făcut, cred că de cioban. Mamă, dar ce frumos e. Ia uite, e ca un pat aici. Da? Ca un pat. Oh, să stau puțin jos. Facem focul? Păi da. Foarte frig. Chiar că. Mai și aici o brichetă. Să pun de la mai subțire, da. Mai subțire. Ai reușit să aprinzi focul? Hai că am pregătit și mâncărică. Da. Suflă, suflă. Scoardele le avem aici pentru șunculiță. Hai să-i fără calată. Chiar le-ai făcut ca lumea așa. Nu? Da. Nu sunt ok. Mamă, dar ce loc ca lumea am găsit. Nu credeam că o să găsim locul ăsta. O să mai veni. Chiar e foarte frumos aici. Uite ce frumos se vede. Mamă, acolo e gheață jos. Da. Haide. Mamă, ce frumos scoate. În sfârșit am reușit să aprindem focul. A dat Dumnezeu să aprinde și focul. Tu? O să caut două pietre. De ce? Să pui bețele? Aha. N-a mers să aprinde focul aici. Pentru că n-avea... Nu trăgea. Nu mergea deloc. Și am reușit aici să aprindem. După chin și vai. Ce faci acolo? Punem puțin ca să... Vedeți șunculița? Punem puțin să... Dar poți să pui pe hârtie. Îți am pui hârtia acolo când e. Stai puțin. Să scot puțin, dar... Băi, nu consuma apă, că trebuie să ne trebuiască și să stingem focul după aia. O crestezi. Are sare pe ea? Are. Dă sarea după ea, te rog. Uite, este aici o bunătate. Bunătate. Hai că focul s-a aprins bine. A, și le bagi pe mișoare, nu? Care putem să punem pe hârtie aici. După punem tot pe hârtie. Da. Chiar aici. Hai să mai vă arăt o dată peisajul de la Dumbrăveni. Mamă, ce ca lumea a intrat. Băgăm și al doilea băț, adică țepușă, cum ai spus tu. Gata. Și acum o punem Pe jar. pe jar. Bun, cât. Ai grijă să nu fie frig după aia.
Pe ce ca lumea am găsit aici. O să mai venim aici. Frumos. Le mai până în gândul. O coadă. O pui acum? Mai las puțin. Mai lași puțin să adună. Ce se stinge? Hă? Așa, picările astea pune aici, una. Uite așa. Și aici. Da. Și Și pui țepușele pe... pe ea. Super. Ți s-a aburit ochelarii? Eu. Gata, o pui pe jar? Da. Bravo, uite. Ne-a intrat de ăsta fumul în ochi. Surculița. Gata, deci a început să pice. Oho, perfect. Mamă, nu aștept să mă. Ce super faci. Hă? E frumos. Super. Mare grijă. Mai lăsăm puțin. Mai lași puțin, nu? Nici prea prăjită. Nu prea îmi place. Nu prea am pus asta aici. Ca lumea. Cred că e gata. Cred că da. Da. Gata. Am terminat Punem și aici. colița, stingem focul și după aia mâncăm. Gata, deja o tai, Păi da, nu. pentru că e moale. Focul l-am stins, este abure acum. Gata, hai. Hai că avem și brânzică. Avem și brânzică și noi ne punem să mâncăm. E bun, e bun? Foarte bun. Cam asta este mâncarea pe la pădure. Fraților, am terminat și de mâncat. Chiar a fost bun și consistent. Acum Hai să mergem la drum, să plecăm la drum. Hai să coborâm la vale. Gata, am terminat. Și de mâncat. Acum vom merge să mai ne plimbăm puțin. Mamă, câtă gheață aici, frate. Ai grijă să nu spargi. Dublu strat.
Ah. Da. Ai grijă să nu faci de noroc. Eu n-am încredere în ea și nu... Deci ai văzut ce ai pățit. Nu te mai duci mai încolo. Hai și mașina noastră acolo. Acum a luat cu frig, bă. Da, luat cu frig. Ce frumos e. Ia uite-te câte pietre aici. Uite cum l-ai rupt. Cam atât pe ziua de azi. Sper că v-a plăcut ce am făcut. Ne vedem data viitoare. Poate mâine seară, nu știu. Și dați un like și nu uitați să vă abonați.